Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Crazy Kick. Astăzi ne jucăm un nou joc pe canal. Adică, cred că v-ați plictisit să fac numai Brawl Stars, măcar numai un videoclip de anti-joc. Ok. Și noi aici trebuie să ne ferim ca ăștia să nu ne ia mingea. Adică, aparent, dacă ne ia mingea, o să o luăm de la capăt. Te-am câștigat plus 10. Mamă, am pierdut. Uite, bun. Dăm ready. Ok. De ce m-a dus în magazin Play? What? Ok. Era să-mi ia mingea. Ten. Este. Ok. Luăm bănuțul. Aici-s mai mulți, mai greu nevănul ăsta. Ia uite-i, bă, pe ăștia! Mamă, du-te, mă, în închița aia. Stai să trec de ăsta. Deci noi trebuie să-i amețim. Uite așa trebuie să facem. Noi trebuie să-i amețim ca să mergem și să dăm gon la poartă. Ok. Dăm aici pe continui. Jucăm nevăne multe. Era să-mi iau la minge. Doamne. Doamne, au dat pase, dar ce bine că nu m-au... pentru că dacă sar de pe teren, o iau de la cap. Trebuie să iau, aici trebuie să iau bănuții. Aceștia. Deci nu trebuie să ratăm niciun bănuț. Toți trebuie să-i luăm. Dar nu știu cum îi luăm pe aia de sus. Bar n-am. Ok. Ten. Deci noi trebuie să-i amețim. A dat pase asta puțin. Nu m-a scos. Oh, nu ăsta. Dau retri. Ok. Și vreau să apăsați acum. Stați puțin. Mamă, ești nebun? Doamne, deci ia uitați, guys. A dat pase și-a dat autogon. Doamne. Ăsta și-a dat autogon. Doamne, ferești. Ok. Vreau să apăsați... mi-ar fi plăcut foarte mult să apăsați pe Nike. Vreau să strângem 55 de Nike-uri. Și vreau să apăsați când zic eu acum. 3, 2, 1, Nike. Când se bagă update-ul în Brawl Stars, o să revin. Și o să facem clipul. Ok. Și am strâns și 20 de abonați. Vreau să strângem acum 25. Am amețit. Mamă! Doamne! Dar ce mă șmecheris astea? Ăla da pase și fix eu credeam că mă scoate de pe teren. Să nu să-mi pe ăsta să vină. Ok. Mai greu, deci trebuie să-i amețim. Se știi? Trebuie să-i dau trage. Noi trebuie să fugim de ăștia. Bam. Vreau să pun acolo unde sunt ăia doi să se lovească singuri în cap. Stai să scap de ăsta. Aoleu. Scăpăm întâi de ăsta, da? Stai să-l atrag pe aici.
Apoi îl amețim. L-am amețit. Și acum pe ăștia. Ăsta te... Mamă, Doamne, e o pognitură. Ia ută-n. Și acum asta. Yes. Deschidem un chest. Trebuie să deschidem orice chesturi. 30. Ok. 55 de coinuri. O nouă minge. Avem... Cine ne-a dat o nouă minge? Mamă. Ok. Deci, aparent, tu trebuie să-i amețești pe ăștia. Nu trebuie să ne faci nimica decât să-i amețești. Ok. Trebuie să-i amețești până cad. Yes. A căzut ăla. S-a împiedicat singur. Ok. Cât de mulți vin? Mamă, du-te, bă, dai! Bă, ești prost? Doamne! Ok, nevănul ăsta e un pic mai greu. Pentru că ăștia sunt mai buni la nevănul ăsta. Ok. Continui. Ia, stau lângă cutiuță. E nu să se rotească. Uite aici, na, cutia a căzut ăna. Aoleu, n-a pus o față. Ăsta, Denis, trebuie să... Stai să mai atrag un netul ăsta. Să-l atrag aici în cutiuță. Doamne, e amuzant rău cum sară ăștia. Ok. Denis ăsta, trebuie să vină netul ăsta. Netul n-amețim pe aici. Iar ăștia sunt un pic mai greuți. Întâi n-amețim pe miezes. Și repede dăm. Așa. Mai băgăm încă 5 nevănuri. Asta e primul. Luăm bănuțul. Acolo dacă cazi mori. I-am omorât. Să fim atenți și la gropile alea. Întâi îi omorâm pe ăștia și apoi ne ocupăm de portar. Am căzut în groapă, du-te, bă, de aici. Plain. M-a aruncat ăna. M-a aruncat până aici. Bun. Păi... Nu prea vezi ce se întâmplă. I-am omorât. Nu! Doamne, dar e greu. Ce faci, mă, fraiere? Ăsta John, fraierul. Mamă, mereu cad. Okay. În loc să dea pase în mine, a dat în cutiuță. În acea cutiuță. Ăștia au râs. Ăștia râd când dau pase. Ok, n-am amețit. Nu mă, da, ce are, mă, că tot mă duc acolo? Nu, bă! Ok. M-a dat pase. Yes, bă! Ce bine! A dat mâna pase și...
Prima cheiță. I-am amețit și acum ne ocupăm de portar. Portarul vine pe aici și noi îi dăm gol. Aici trebuie să nu mai bănuți. Ok. Am luat 49 de bănuți. Acum ne vănu 3. Stai să n-amețim. Ce faci, mă, fraiere? Ăștia-s cam fraieri. Ăștia 3 trebuie amețiți. Mai e ăna Sanut. Nu știu cum fac acolo. Trebuie să dea unul pase. Unde m-a aruncat? Fix pase. M-a aruncat. Deci nu ne ducem până. Pentru că n-a te aruncă. Mamă. A prins-o, mă. Prostul. Au, nu. Ok, nu avem șanse. Cam asta a fost clipul. Nu uitați să dați like și să vă abonați. La revedere.